Flotare cu lateral. Deschidere. La braț. Una. Hai. Una. Hai, 10. Traian, deschidere lateral. Hai. Face semi-flotare dacă nu merge flotare. Pe jumate, adică. Hai. Pe spate, abdomen, nu-i pauză. Pe spate, abdomen, da? Mâna, picior opus. Hai, 30. 3, 4. Nați, atenție, rămâi sus, nu mai cobori. Mâna, picior opus. 1, 2, 3, 4, 5. Hai. Așa. Până la 30. Sus. Săritură față-spate. 20. Ne lăsăm în genuflexiune pe jumate, 90 de grade. 1, 2, nu-ți pierde echilibru, hai! Nu sari în față, mă, și în spate, pe loc. Pe loc, cu detentă, sus, spate, față. 1, 2, 3, așa, continuu, ca pe arc, Traian, sari, în sus, detentă, cât poți, hai, așa. Hai, întinde repede, mișcarea energică. Și te întinzi. Nu duci picioarele în spate, Iulian. Te duci în față tu. Du-te în față. Hai, și înapoi repede, imediat. Hai, vreți slăbiți, veți condiție fizică, da? Energie. Hai. Hai, Trăinuș. Directore. Așa, hai, Gabi. Hai, mișcă energic. Hai, că odată facem. Hai, Bițu! Hai, Narcis! Hai, vrei să ajungi bun, nu? Bătăuș, hai! Hai, trebuie condiție fizică, hai! Stop! Rotire pe brațe, stânga, până spun stop, schimbați! Ambele brațe pe sol, mă! Schimbă, dreapta! Hai! Învârte, mișcă-te, hai, simți abdomenul! Hai, și invers! Hai, ambele brațe, Cristi, pe sol. Schimbă. Stop. Te lași pe antebraț celălalt, vârf, palmă, sus, așa. Hai, mișcare energică. Așa. Fundul jos, Gabi. Hai, Traian, așa. Hai, 10 bucăți. Greu, a? Nu mai poate nimeni, a? Hai, Traian, hai. Ridică-te pe palme, hai.